Bum, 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 la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Andrei să trăiască, Andrei să trăiască, la mulți ani. Salut, Andrei, eu sunt bebe Oliver și m-am gândit așa de ziua ta să fac un concert. Da? Și toți bebelușii s-au gândit la fel ca și mine, să cântăm ceva pentru tine. Da, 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 la mulți ani. Viață lungă, sănătate, iubire și mult, mult noroc. Te pup dulce, dulce, dragul meu prieten. La mulți ani. Mami, la mulți ani. La mulți ani, Andrei, să fii sănătos și fericit. Te pupă Nadia. Andrei, vroiam să-ți urăm și noi la mulți ani, să fii sănătos, să ai parte de o zi minunată, alături de cei dragi și petrecere frumoasă. După cum observi, Maia deja îți cântă ca să te poți distra de ziua ta mai bine. Mami, îi spunem la mulți ani? Da, la mulți ani, Andrei, să crești mare și frumos. Îi dai și un pupic, mami? Maia, îi dai pupic lui Andrei? Da, îi dai? Bine, atunci mai cântă-i tu ceva. Da, ia. Dansezi, mami, și tu? Așa, mami, așa, bravo! La mulți ani, Andrei, te pupăm dulce! Salut, dragă toboșarule! Aici cu echipierul tău de la pian, Bianca! Face salut, mami! Salut! La mulți ani, Andrei! La mulți ani! Îți transmite mulți pupici, să ai parte de distracție, de multe cadouri, voie bună și tot ce-ți dorești! Te pupăm dulce! Haide, mami, toboșarul! Haide, pianul! Haide, primul anișor! La mulți ani, Andrei! La mulți ani! Face cu mâna, mami, lui Andrei! La mulți ani, Andrei! La mulți ani! Salut, Andrei! Salut! Am auzit că astăzi este ziua ta și m-am gândit să-ți spun la mulți ani, să-ți urez să fii fericit, să fii sănătos, voios, voinic și să ai parte de o viață foarte frumoasă. La mulți ani! Te pupăm! Mulți ani, dragă Andrei! Să crești mare, sănătos, fericit și să ai parte de o petrecere minunată. Tudor te pupă și îți urează la mulți ani!